Bă, să nu mergi tare, mâncați aș dacă mi-e rău. Bă, mâncați lași pula ta, dar urete? Să merg încet. Uite cum bate pasul pe loc aici. Băi, băiete, bă, fii atent că mi-e rău să moară mama! Băi! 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 Uite cât de mișto Bă, e. urete să moară mama, oprește! Băi, băi! Bate-și mi-e rău! Hai că opresc, uite. Oh. Zi, ți-e rău? Bă, să moară mama, ești nebun! Zi, ce simți? Nu, mă! Ți-a revenit? Hai, gata, că a revenit. Doar prea tare intrași, mâncați așa, pula ta. Oh, să moară mama! Maică să moară mama! Mamă! Mamă! Vai de pula mea! Ho, ho, ho! Mamă, mi se părea că intri în ăla! Ah! Oh. Bă, să moară mama, voi nu sunteți sănătoși la camă, mâncați așa, pula ta. De ce, mă? Hai de mama mea. Mamă, ce rupe aderența ca la balamuc. Mă, să moară mama! Bă, bă, bă! Mama! Bă, putem, bă! Bă! Gata, e a mea! Bă, daurete! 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 Bă, gata, ușor pe la pod aici, te rog eu, din suflet, ușor, că aici mor. Mamă, doamne, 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 doamne. Oh. Bine! Dă-te în pula mea să moară mama. Să moară mama. Mama mea. Asta a fost. Ce rău? Să moară mama, am furău. Ce mi-am morțiră mâinile, băgă mea și pula în... Bă, o pierdut la un moment dat să moară mama.